Claudia, mă bucur mult că ne-ați invitat la voi. E așa de plăcut aici. Mamă, tu și tata sunteți bineveniți oricând, chiar și doar la o cafea. Nu e absolut nicio problemă. Da, e foarte plăcut să ne chemați fără să vreți ceva de la noi. Nici nu știu când a fost ultima oară când s-a întâmplat asta. Adică ne place să ajutăm, dar e bine să ne și relaxăm din când în când. Claudia, nu cumva voi să întreb ceva? Haide, nu mai avem timp. Martin, ai auzit și tu ce au zis? Trebuie să mai așteptăm puțin. Bunicule, hai cu mine sus să-ți arăt păpușile mele. Vor să te cunoască de mult pentru că ești un tip de modă veche. Draga mea, mi-ar plăcea, dar trebuie să plecăm în câteva minute. Îmi pare rău, data viitoare. O să bem un ceai împreună. Bine, dar poate într-o zi ne uităm la Purcelușa Pepa împreună. Abia aștept și poate mă iei de la grădiniță. Ce spui? Claudia vor să plece, acum ori niciodată. Da, trebuie să mergem la cumpărături. Plecăm, ne mai vedem, pe curând. Mamă, tată, voiam să vă cer o mică favoare, nu e mare lucru. Dar desigur, dragă, vrei să-ți luăm ceva de la magazin? Ne-ar face mare plăcere. Nu, tată, nu e nimic de genul ăsta. Voiam să te întreb dacă ați putea să mai rămâneți puțin aici, pentru că Martin și cu mine am vrea să mergem la un restaurant nou deschis. Ați putea rămâne peste noapte să aveți grijă de copii? Ce părere aveți? Mereu se întâmplă așa și ne chemați doar când vreți ceva de la noi. Credeam că îmi cunosc fiica și ginerele și ne chemați și pe noi la cafea câteodată. Dar nu, normal că trebuie să facem mereu pe dădacele. Ai auzit, draga mea? Claudia, vorbești serios? Chiar trebuie să facem mereu pe dădaca pentru voi? Mamă, dar sunt totuși nepoții voștri, nu vreți să petreceți timp cu ei? Claudia, cred că lucrurile nu merg așa cum ne-am propus. Hai să o lăsăm baltă. Martin, adună-te! Nu, astăzi nu rămânem sub nicio formă. Și în ultima vreme copiii au fost așa de hiperactivi, mai ales Emma. Tot ce vrea e să ne jucăm cu păpușile și să ne uităm la Purcelușa Pepa. Habar nu aveam că lui tata nu-i place să se joace cu păpușile și să se uite la Purcelușa Pepa și nici lui bunicu. Ei, ma, ce faci? Iar faci pe spionul? Nu, adică da, înainte să-mi veniți pe cap. Mama, tata și bunicu se ceartă în bucătărie despre noi. Da, îmi dau seama. Bunicul și bunica probabil că vor să ne ia la ei acasă, dar mama și tata nu-i lasă. Toată lumea se ceartă pe noi pentru că suntem așa de drăguți. Iulian, nu cred că ai nimerit-o. Ascultă. Nu e așa. Adică, da, Iulian e cam stresant în ultima vreme și are probleme de comportament la școală și face mereu pe deșteptul și pur și simplu nu vreau să am de-a face cu asta 24 de ore din 24, chiar dacă e fiul meu, câteodată este mult prea mult. Da, și Ana a ajuns la pubertate, e mult mai dificil acum, am nevoie de o mică pauză. Și crezi că nu era la fel și pentru mine când vă creșteam pe tine și pe sora ta? Iar asta mică mă pune mereu să mă joc cu păpușile și Iulian mereu mă pune să mă joc cu slime, dar mi se pare scârbos, nu mai rezist. Ați auzit? Familia noastră nu ne vrea pe niciunul. Nu vine să cred, eu vorbesc prea mult. Bine, poate așa e, dar sunt răutăcioși. Nu pot să cred. Dar nu mă văd nici măcar pe mine, adică eu am ieșit cel mai bine dintre toți, n-au ce să-mi reproșeze. S-ar putea să am o idee. Claudia, îți mai aduce aminte de dădaca ta? Dădaca mea? Da, Ingrid. Nu, Ingrid, oricine, dar nu ea. Am amintiri groaznice din perioada cu Ingrid. Nu, sub nicio formă. Claudia, adu-mi ceva de mâncare și de băut și curăță-ți camera și fă liniște, fără distracție. Nu o las pe nebuna de Ingrid lângă copiii mei, este un monstru. Ingrid era atât de drăguță, o scumpă. Ba nu, era groaznic. Oricum, nu e vorba despre Ingrid, ea e bătrână, dar are o fiică care e tot dădacă și mă gândeam că poate stă ea cu copiii. Ce spui despre asta? Claudia, scumpă, gândește-te, noul restaurant din orașul Playmobil ne așteaptă, te rog. Martin, nu putem să mergem. Dacă îi cunoaște pe Ingrid, ai înțelege de ce. Sigur, fiica ei e la fel. Dacă mergem la restaurant, promit să plătesc eu întreaga notă de plată. Copii, am ceva foarte important să vă spunem. Haideți puțin, haideți repede. Oare despre ce e vorba? Sunteți deja aici? Bun, e vorba despre seara asta. Ei bine, hai că e ușor. Abia aștept să văd ce vor să ne zică.
Din păcate, bunica și bunicul nu au timp să stea cu voi astăzi, chiar dacă le-ar face foarte mare plăcere, așa că o să vină o dădacă. Mamă, nu începe din nou, poți să am eu grijă de toți. Am face bine să plecăm cât mai repede. Haide. Eu sunt adultul și eu decid. Ne-ar plăcea să putem sta cu voi, dar suntem constrânși de timp, așa că nu putem, deci va veni dădaca. Dar de ce, mamă? E ok, în ordine, nu ne supărăm. Nu e corect, nu aveți încredere în mine că pot să am grijă de ei. Adică știu că am mai dat-o în bară, dar totuși. Eu sunt foarte tristă. Nu la fel de tristă ca păpușile mele care nu l-au cunoscut pe bunicul, dar na. Am un plan extrem de bun, o să vă placă. O să le dăm o lecție părinților și o să-i jucăm farse dădacei. Farse foarte răutăcioase, să nu mai vrea să se întoarcă niciodată. E o idee foarte bună, Iulian. Niciodată dacă nu o să mai vrea vreodată să vină la noi. Da, niciodată dacă la familia Anton. Nu știu ce să zic, Iulian, decât că e o idee super. Mă bag și eu. Mama și tata o să regrete. Da, o să vadă ei. Nu vrem dădacă. Copii, veniți un pic. Cred că a ajuns dădaca. Pe poziții, comportați-vă normal. Bună. Ce cuminți, mă surprindeți de fiecare dată. Tata și cu mine plecăm la adică la cumpărături. Copii, haideți să vă prezint pe cineva. Ea este dădaca voastră, o cheamă Tatiana și să fiți cuminți. Mulțumesc, doamna Anton, mă bucur să vă cunosc. Mi s-a spus că o cunoașteți și pe mama mea și mi-a povestit multe lucruri despre dumneavoastră. Îmi pare drăguță, dar Iuliana are dreptate, trebuie să fim răi cu ea. Nu vreau să afle cum mă comport eu cu oamenii pe care nu-i plac, iar pe ea o să mă chinui să nu o plac deloc. Doamna Anton, puteți pleca la restaurant, adică la cumpărături, spor. Da, mă duc. Am o senzație ciudată când mă gândesc cât de rea era mama ei. Dar acum e prea târziu să dau înapoi. Grăbește-te, dragă, avem rezervă, adică magazinul se aglomerează seara, da. În regulă, vin acum. Copii, o să ne întoarcem destul de târziu, așa că ne vedem mâine dimineață. Noapte bună! Da, i-am păcălit, suntem buni. Știm că merg la restaurant, dar na, părinții ăștia. În regulă, copii, ce vreți să faceți? Eu nu vreau să fac nimic cu tine, deci papa, mergem în cameră. Poate au nevoie de timp de acomodare. Bine, Iulian, Emma, sunteți pregătiți? Începem? Da, am tot ce-mi trebuie, iar tu, Emma, trebuie să țipi ca și cum te-am ține prizonier aici, da, ca la închisoare. Da, nu vă faceți griji, sunt un bebeluș, sunt pregătită în mod natural pentru asta. Ajutor! Ajutor! Nu pot ieși din camera lui Iulian! Ce se întâmplă, copii? Ce faceți acolo sus? Ce vă jucați? Emma, de ce țipi așa? Tatiana, nu se joacă! Iulian o ține prizonieră pe Emma în camera lui. Te rog, ajută-o! Te rog! E în regulă, îți dau eu o mână de ajutor și te scot de acolo. Mulțumesc, Tatiana, în sfârșit o să ieși eu de aici. Cred că trebuie să te apleci și să o scoți de acolo, Tatiana, altfel nu poate ieși, e prinsă în skateboard, nu, Emma? Da, așa e, ajută-mă! Bine, haide, dă-mi mâna. Încă puțin, aproape te-am scos de acolo, imediat ieșim. Ha, multă baftă cu slime-ul, fraiero! Ce se întâmplă? Ce am în cap? Slime! O să fie greu de dat jos. Se simte foarte rece, mi se scurge pe față, ajutor! N-ar fi trebuit să vii aici. Trebuie să merg la baie. Unde-i baia? Atenție, te împiedici. Cum e pe toată fața. Ha. A fost un spectacol pe cinste. Am reușit. Cred că din fericire nu mi s-a lipit pe față. Copii, ce Dumnezeu mi-ați aruncat în cap? Nici noi nu știm exact. Cred că este slime caca de unicorn. Tatiana, nu ești puțin supărată pe noi? Da, Tatiana, ai slime în păr, ar trebui să fii foarte nervoasă. Ha. De ce să fiu supărată? E doar puțin slime și pot să mă spăl oricând pe cap. V-a mai rămas slime pe undeva? Vreau să mă joc cu el. Mi se pare foarte mișto. Ați auzit, Emma, Iulian?
Cred că Tatiana i-a plăcut farsa noastră. Se pare că tătaca noastră e foarte de treabă, nu știu cum o să reușim să o supărăm. Ce zice să o lăsăm baltă? Pare chiar drăguță, putem poate să vorbim cu mama și cu tata. Nu, nici nu mă gândesc, trebuie să ne răzbunăm pe ei și să ne purtăm urât, pentru că ne-au mințit, asta trebuie să se întâmple. Trebuie să recunosc că îmi place foarte mult Purcelușa Pepa, mă uit chiar și acum când sunt adult. Of, Tatiana asta îmi face treaba foarte grea, e o tătacă foarte bună, cine ar fi crezut? Iulian, nu vrei să te răzgândești? Mi se pare un plan exagerat. Nu, avem altă cale. Calea cea mai grea. Copii, vreți niște popcorn când ne uităm la Peppa? Fie exact ca femeia aia, cum o cheamă, Mary Poppins. E perfectă, ce păcat. Am primit acum un apel de urgență. Cineva a spart casa și a furat lucruri de la familia Anton. Trebuie să ne grăbim acolo, acum. Bun, să vedem dacă au popcorn și mașină de popcorn. Cine știe? Mâinile sus, nu mai furați, lăsați mașina de popcorn. Domnule polițist, ce faceți aici? Nu am sunat. Vă arestăm. Cum îndrăzniți să furați din casa familiei Anton? Da, exact, nu sunt ei cea mai iubită familie din oraș, mai ales tânărul, e foarte dificil, dar furtul este interzis. E o neînțelegere, lucrez aici ca dădacă. Dădacă la copiii ăștia? N-a reușit nimeni. Mamă, super, funcționează. Iulian, ce bine, ești aici. Le pot spune domnilor polițiști că sunt dădaca voastră? Iulian, cred că ai mers prea departe, oprește-te. Da, vrem să-i pedepsim pe mama și pe tata, nu pe Tatiana. Deci da, eu nu o cunosc pe femeia asta. Bine, de fapt, o cunosc. E o farsă. Prank. Poftim, am venit aici pentru o farsă? Tipic Iulian. Da, prank înseamnă farsă în engleză. Ne-am distrat și noi puțin, îmi cere scuze, domnilor polițiști, n-am vrut. N-ai ce să le faci, așa sunt copiii ăștia. Asta înțeleg ei prin distracție, asta e la ei noțiunea de distracție. Bine, ar să sună poliție cu așa ceva, mi se pare foarte grav. Mulțumim că ați participat. Ne vedem data viitoare, mulțumim foarte mult pentru sprijin. Iulian, sper să ies la pensie până faci tu 16 ani, că abia mă descurc cu tine acum. Te rog frumos. Deci a fost o farsă? Un prank cum vedem la televizor? Mi s-a mai povestit despre asta. A fost grozav! Bravo! Felicitări! Nu, trebuie să fii supărată, să ne spui că suntem niște copii răi și să nu mai vrei să vii înapoi. Nu, dar a fost distractiv. A fost foarte distractiv. Iulian, a plecat poliția? Da, și știți ceva? Tatiana i-a plăcut farsa și vrea să o povestească altor copii. E clar că nu o să meargă. Avem nevoie de un alt plan. Emma, Ana, nu știți ce ați pierdut? A venit poliția, a fost super! Ok, trecem la planul 3. Ăsta sigur o să meargă. Hei, Tatiana, știu că e frig, dar am umplut piscina și vreau să not puțin. Ce zici? Ești curajos să noți pe frigul ăsta, dar văd că ți-ai pus costumul de baie. Super! Nu înțeleg, cum te lasă să facă ce vrea? Da, e așa de relaxată femeia asta, nimic nu enervează. Iulian, crezi că apa e suficient de caldă? Ce-ar fi să o testezi tu? Nu am costum de baie. Ce să-i faci? Asta e, pac! Iulian, ai nebunit? Ce faci? Iulian, ai mers prea departe, săraca Tatiana. Da, dar de data asta sigur am reușit. Trebuie să fie de-a dreptul furioasă. Iulian, eu n-am mai fost niciodată într-o piscină. E super că m-ai împins. Altfel nu cred că aș fi avut curaj. Pe bune? Eu refuz să mai procesez ce se întâmplă. E bucuroasă? Copii, trebuie să recunosc că sunteți absolut adorabili și că mă distrez foarte bine cu voi. Iulian, te rog, adună-te. Uite ce drăguță e Tatiana. Da, cred că ai dreptate. Tatiana, îmi pare rău. Nu voiam să te supăr intenționat. Eram supărați pe mama și pe tata pentru că nu vor să stea cu noi. Voiam să le dăm o lecție. Da, voiam să-i facem farse tătacei ca mama și tata să se înfurie pe noi. Copii, nu fiți triști. Părinții voștri n-au putut să vă ia dintr-un motiv. Ba nu, Tatiana, nu este așa, ne-au mințit.
Nu o să accept să-mi certați copiii, lăsați-mi copiii în pace. V-ați întors deja. Cum a fost la restaurant, la cumpărături? Lăsați asta, l-ați auzit pe fiul meu. Dacă sunteți la fel ca mama dumneavoastră, nu poate fi nimic de bine. Plecați de lângă copiii mei, acum. Nu înțeleg de ce mama este supărată pe Tatiana, nu mai înțeleg nimic. Da, cumva a ieșit cum am vrut noi. Copii, ce-a făcut doamna Starea cu voi? V-a pedepsit? Mama e aici, o să vă salveze. Ce vorbești acolo? Tu ești reaua. Știm că v-ați dus la restaurant și nu ne-ați luat și pe noi. Și ne-ați mințit. Nu, copii, de fapt am fost la... Martin, de unde știu asta? Claudia, copiii cred că s-au simțit pur și simplu puțin excluși și răniți, dar nu s-a întâmplat nimic altceva, n-au făcut nimic rău. Tatiana, îmi pare foarte rău că te-am acuzat pe nedrept. Copiii, îmi cer scuze, nu trebuie să vă simțiți lăsați pe din afară. Îmi pare rău. Dar de ce ne-a spus unde vreți să mergeți? Pentru că am crezut că așa o să evităm o discuție mai complicată. Ce-ar fi să petreceți voi seara în familie? Eu o să plec, să știți că m-am distrat cu copiii, sunt foarte dulci. Tatiana, ești super de treabă. Poți să vii mereu la noi la piscină dacă vrei. Da, și poți să vii mereu să ne uităm la Purcelușa Pepa, că altfel nu se uită nimeni cu mine. Tatiana, mai bine rămâi și tu în seara asta. Mamă, ce tare, super! Tatiana rămâne la noi! Uhu!